400 sau 400 de euro, parcă. Dar nu, nici n-am întrebat, eu plătit numai avansul și urma să plătească restul banilor acum când au plecat. A mai fost un astfel de excursie în străinătate? N-a fost în Grecia, da. Deci le plăcea partea asta, Balcanul. Grecia, Bulgaria. Dumneavoastră cum ați aflat de ce s-a întâmplat? Deci am aflat la televizor, de la știre, am văzut de accident, am auzit de accident și pe urmă seara, duminică seara, nepota Dana, care era cu noi, că seara, am ajuns la spital. Și întâlnind o asistentă româncă acolo, o rugat-o ca să o sune pe sora mai mare, pe Sandra. Nu se știa de la început că este în viața sau nu? Păi atâta știu, zice, eu nu sunt grav, zice, mami la terapie intensivă. Deci asta știu. Ceea ce poate că a murit atunci, nu s-a mai spus. Și Dana ce-a pățit? Cât a fost de grav rănită? Dana ea vine acum spre drum, poate într-o oră în Cluj, rămas taică-său. Nepotul rămas să aducă, e plecat ieri, la 11 a plecat spre București. Și acum vine, o aduce, că înseamnă că nu-i chiar așa grav, că poate să vină pe mașină. Familia cum trece până în asta? Foarte greu. Era Deci singura? e disperat. Mai avem un copil și un fată. Are o fată și soția lui Sorina, un băiat de un an și 2 luni. Am plâns de acum. Era singura sora cu care... Nu, că aveam sora, da, aveam soră și un frate. Ea era cea